În fiecare an, în a treia duminică a lunii iunie, în Republica Moldova, este marcată Ziua Lucrătorului Medical și a Farmacistului. Zeci de profesioniști din orașul Soroca au primit diplome de apreciere pentru activitate prodigioasă în domeniul ocrotirii sănătății și dezvoltarea sistemului de sănătate. Deși exercitarea acestei meserii presupune sacrificiu și devotament față de jurământul lui Hipocrate, cei mai mulți doctori dau asigurări că vor fi în serviciul fiecărui pacient. Polina Cuciriavaia muncește la Centrul Medicilor de Familie din Soroca de mai bine de jumătate de secol și spune că munca îi aduce cea mai mare satisfacție. Am în spate 67 de ani lucrați în domeniul medicinii. Mă stărui să transmit tinerilor tot ce am în cunoștința mea. Omul care și-a ales profesia de medicină trebuie să iubească lumea așa cum se cere de la Domn. Deși meseria este adeseori riscantă, dau asigurări că vor fi mereu la datorie. O profesie nobilă, o profesie frumoasă, o profesie care e necesară la toată lumea. Mi-am dedicat viața medicinii și nu regret absolut nimic. Este greu, dar satisfacția primită în rezultatul succeselor scoate toate greutățile de pe umeri. Pentru sacrificiu și dedicație, lucrătorii medicali din instituțiile de sănătate din raionul Soroca au primit diplome de apreciere. Medicii au demonstrat în perioada complicată a pandemiei curajul lor, demnitatea, profesionalismul, riscând cu propria sănătate. Consiliul Regional contribuim financiar pentru procurarea utilajelor și îmbunătățirea condițiilor de muncă. În sistemul medical din Soroca activează un număr de 500 de angajați.